bine v-am regăsit în alt episod. Azi vom face colecția mea de slime-uri și vom pune și clipici în slime-uri. Să începem! Da. Primul slime, am 4 slime-uri aici, este aceste slime-uri. Da, acesta este albastru, verde, un fel de da, roșu și alb. Acesta este cam foarte tare. Da, m-am mușcat foarte mult. Și mă scuzați dacă nu m-am filmat de mult timp, dar că am fost la nașa mea și a fost Crăciunul și da. Doamne, acesta este pe roz și da. Îmi place. Acesta este foarte drăguț. Foarte drăguț. Dar pe da, sunt foarte tari și nu prea-mi place. Ok, apoi mai am acest slime care este un slime lichid care o să desfac. Ok, deci l-am desfăcut și este foarte rece și are o culoare deosebită. Un galben foarte deschis, adică se vede foarte deschis aici, dar aici este foarte închis. Foarte deschis, da. Este într-adevăr unul foarte închis. Oh my god, m-am scăpat jos, stați puțin. Ok, m-am întors, fiindcă am scăpat să pe jos. Și l-am mordat prin ea și m-am întors. Da, și cum am vrut să vi-l arăt, este așa. Da. Să-l bag la loc. Scoate foarte sunet. Niște sunete foarte oribile. Ok, apoi mai am un slime fluffy, ceva de genul. Adică nu este fluffy, este tot la fel și pe asta trebuie să-l deschid. Pe acesta l-am făcut eu. Și da, este făcut cu pastă de dinți și da. Lasă foarte multă pictură. Ulu. Am gata și pe să-l scap. Da, uitați pictura, vedeți? Da. Ok, și cam atât cu acest videoclip. Da, și am uitat să vă arăt aceste două chestii pline, numai cu sclipici. Pe acesta am folosit primul. Se cunoaște? Aici la spate din greșeala tata meu, da. Din greșeală. Îl ierta. Și aici l-am pe cel întreg. Nu l-am deschis pe acesta. Adică da, l-am deschis ca să fie deschis. Am foarte mare unghi. Ok, bine, să nu uitați să dați un like, un share sau un subscribe la acest videoclip. Dacă vă dorești voi un slime sau ceva de genul, îmi lăsați în comentarii, fiindcă o să vă dau în comentarii cum să faceți un slime. Bine, pa! Vă pup!